șmecheria asta e talent în muzică pentru distracția voastră, adevărat. Bagă țambalul la chinezule tocmai din Japonia. Acum să vă din sistemul. Țambalul lui chinezul, la comanda lui Salam. Ia! Tony, lângă lui. Mafia! Și ce frumos cu Salam? Ia! Asta e sistemul de la Ploiești, care s-a întâmplat Măduiță și Mihaela lui. Ca Dumnezeu fericire, dar la mine și la Măduiță, Măduița, pentru toată lumea e la soare. Alo, staționare. Hai jos. Nu mișca bun. Încă o dată, țambalul lui chinezul. Am adus o șmecherie nouă. Prima era aici făcută în România, de mine. El crezeam, dar puțin mai șmecherește. Pregătirea și a doua aia nouă, da? Crezule, data viitoare să te muți lângă mine, că eu știu ce făcut. Ha, prima, da? Prima, da. Normal. Crezeam, ok? Una, două, trei, un pic mai șmecherește. A doua nu e visă pe globul pământesc. Ce auzi acum? Pregătirea, toată lumea, da? Cea mai nouă parte. Fii atent. Pentru cine cei care știu să danseze partea asta nebunească. Au! Au! Dacă mă, da? E drumul. Inaugurarea la partea asta cea mai nouă aici la soare. Am adus acum de la Sevilla. Mai acum de partea asta combinată cu a doua. Da? Prima asta. Da. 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 Și apoi posibilă, care jur pe viața mea că va fi văzută pe mamul piesa asta afară. Știu cui, vă spun peste lună, dacă mi-este. A doua,
Să vină toți soldații mei lângă mine. Fiți să punem o spălă rămână să iasă fătări. Hai, spămâni. Nu la tine să inventat. Te aduce aminte să se iasă la băieții. Sova! Mama voastră de soldați. M-am gândit eu gândit. Voi! Da! Vreau cu voi! Da! Adevărat? Și nominația! Urmărirea generală! Ono! Doamna! E norocul fata mea. Ce mai trebuie sunt soldat? Hai la altă parte! Termină zângăria, știga România, norocul fata mea.